Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de biliard. Vom juca pe ecran mic, deoarece se cam lăguiește pe ecran mare. Așa că să începem. Îi vom juca cu 250 de bani, de nu știu ce. N-am jucat de mult. De ce sunt 480? Ce se întâmplă? Cum se încarcă pe pauze. Am început. Hai că începem. N-am jucat de mult, așa că nu o să joc prea bine. În regulă, hai. Am uitat, trebuie să faci. Și bilele noastre sunt cu dungi. Atât eu. Să încercăm să... Încet. Cât mai încet, cu atât mai bine. Depinde, Oleg. Așa. Poate va intra. Aproape. Ok, oricum, el nu prea are hotări bune. Așa cred. Să văd ce va face. Doar cea din stânga sus. O să nimerească precis. Amu cred că o să o dai pe cea roșie. Cum am spus. Ce pierde așa mult timp. Ok. Acum va fi cam greu. Trebuie să fac un pic de preampi, cum spuneați. Da, eu voi da pe cea gălbenă. Nu, mai bine pe asta albastră. Că... Așa. Totul e bine. Acum pe aceasta. Nu e prea bine. Le-am zbătut pe a lui. Va fi mai bine a lui. Să încerc să dau. De acolo. Măcar am zbătut-o. Decât deloc. Nu știu cum va reuși el. Poate așa. Da, trebuie. Va reuși. Nu? A reușit totuși să dă pe cea albă. Asta este totuși o bilă. Deci se socoate. Mă gândesc pe aici. Și o dăm așa. Două bile, nu mi-a rămas. Să o dăm. Și pe ce? Nu. Nu cred. Era frumos. Prea frumos să fie adevărat. Singura pe care o poate e verde. Cred că le voi zbate. Și vă dau tare. Uite-ți. Eu voi face mai multe episoade de jocuri diferite ca să scrieți și voi în comentarii care jocuri v-au plăcut. Ca să știu. O rămâne la mitosis. Îmi spuneți și voi în comentarii.
Așa. Mi-a rămas asta. Deci, cred că dau. O dau. Dacă o dau e like. Și nu o să fie așa. Like. Ok, prieteni. Dacă o dau pe aceasta neagră, dați-mi un like. Dați-mi un like pentru aceasta. Nu. Hai așa. Am pierdut. Ce? Așa cred. Da. Nu mă așteptam. Habar n-am. De ce am făcut așa? Da, deci din momentul în care o dai pe cea neagră și pe cea albă, pierzi. Așa e regula. Și eu mă bucuram. Dar totuși am dat-o pe cea neagră, nu? Am dat-o. Deci, se socoate. Sunt un pic răcit, așa că nu vă speriați. Care o dă? Îmi pare că o dă pe asta verde. Cred. Adică va atinge. Dar cel mai probabil e asta violetă. Cum crezi să o văd, da? A dat-o și pe cea albă. Gol. Următoarea bilă. Sus, dreapta. Dăm. Bun. Oare asta albastru pot? Nu. Să încerc pe... așa. Am crezut că o să dă pe cea neagră în gaură. Sper să terminăm partida înainte, ca să se termine episodul. S-a răguit sau ce? Voi pune pauză un pic. A ratat-o. Hai. Mai am multe bile de dat. O să pun un pic pauză. Voi încerca să dau de la aceasta. Pot și eu. Pun pauză un pic. E momentul când el vă da. Firar. Deci lupta e ca și pierdută. Da. Cu ce pot să mă laudă în acest episod? Am pierdut. Ok, deci, spre sfârșire, vă spun să dați un like și un subscribe. Vă mai face și alte jocuri. La revedere!